Bună seara, dragi telespectatori! Mă bucur să vă am alături într-o nouă ediție a emisiunii Dimensiunea a Patra. În ultima perioadă am abordat o serie de interviuri în care am discutat despre crearea realității și cum putem să ne îmbunătățim viața de zi cu zi sau să obținem rezultatele pe care dorim să le avem. În această seară o avem alături de noi pe doamna psiholog Diana Ciubotaru, cu care vom discuta despre crearea realității. Bună seara, Diana, și îți mulțumesc că ești alături de noi în această seară. Bună seara! Mulțumesc pentru invitație. Ca de obicei, cum fac cu toți invitații, aș dori să te invit să spui câteva cuvinte despre tine. Voi încerca să fie foarte puține cuvinte. Ai foarte multe lucruri de spus. Pentru că, exact, să salvăm spațiu pentru a spune toate celelalte lucruri pe care abia aștept să le împărtășesc. Mă numesc Diana Ciubotaru, așa cum ai spus, sunt psihoterapeut de familie și cuplu. Profesia mea de bază este psiholog principal și unul din scopurile mele în viață este să mă ajut atât de mult pe mine pentru ca ulterior să-i pot ajuta pe ceilalți să atingă realitatea pe care și-o doresc. Știu că faci o mulțime de lucruri minunate și am să dezvălui celor de acasă că anul acesta Diana, împreună cu o colegă de la Universitatea Alexandru Ioan Cuza, a reprezentat România la un congres foarte important din Praga. Poți să ne dai câteva detalii despre acest congres? Pentru că de aici, dragi telespectatori, vom porni discuția noastră din această seară. Sigur. Congresul respectiv a reunit invitați din 50 de țări sub o platformă uriașă legată de integrarea spiritualității în secolul 21, iar eu, ca psiholog, împreună cu colega mea, am adus viziunea terapeutică alături de ceilalți invitați, un model terapeutic al iertării și un model terapeutic al creării unei realități în care tu ești stăpânul vieții tale. Și trebuie să dezvălui celor de acasă că prezentarea Dianei a fost aclamată la scară deschisă, a fost foarte apreciată, mai ales datorită modelului pe care l-ai prezentat și pe care îl vom prezenta și în această seară celor de acasă. Dar înainte de a începe discuția noastră, aș vrea să mă confesez telespectatorilor și să spun că de ceva timp încerc să lucrez pe crearea realității și atunci când am un invitat care prezintă tehnici noi, întotdeauna încerc să le pun în practică, să văd dacă ele funcționează cu adevărat. Și vreau să vă zic că în ultimile 3-4 săptămâni am lucrat foarte mult pe crearea realității și am recomandat celor dragi, celor din jur, să facă același lucru. Rezultatele au fost de-a dreptul uimitoare. Deci, personal, am constatat o îmbunătățire a sistemului de viață. Dar cu toții, grupul care s-a oferit drept tester al acestor sfaturi, s-a confruntat cu o problemă majoră. Lucrurile funcționează bine, 2, 3, 4 zile. Îmi propun să îmi îmbunătățesc starea financiară, starea de sănătate, starea de spirit, relația partenerială sau relația familială. După care treci printr-un blocaj, printr-o așa numită încercare și cu toții ne-am ridicat întrebarea: oare e bine să faci asta? Știi, chiar m-am ciocnit cu întrebarea: oare nu ne jucăm cu ceva periculos? Și prima întrebare pe care ți-o adresez este: gândim pozitiv, da, îmi propun să fac lucruri, sunt hotărât să-mi schimb realitatea. Merge bine 2-3 zile, după care lucrurile nu mai sunt atât de bune. Dimpotrivă, ți se pare că se înrăutățește foarte mult situația și vrei să abandonezi pentru că ți se pare că încalci anumite reguli. Poți să explici din ce motiv se întâmplă? Da? Sunt foarte curioasă. Abia aștept. Mintea noastră are o arhitectură cognitivă foarte alambicată și noi am creat mintea noastră din momentul în care ne-am născut. Deci este locul în care noi am investit toată energia noastră, din momentul în care am început să mergem, să cunoaștem lumea, din momentul în care am început să-i vedem pe ceilalți, ne-am creat niște programe. Și programele acelea sunt ca o infrastructură care va filtra orice informație nouă care vine. Și ca atare, o informație care nu este în rezonanță cu infrastructura care deja există, încet, încet va fi eliminată.
dar că nu va fi eliminată de la început. Va fi lăsată, exact cum îi spui unui copil care te bâzie tot timpul la cap și îți spune vreau aia, vreau aia, vreau, bine, îți dau. Și după un timp el se liniștește, după care își reamintește, dar ai spus că îmi dai. Nu dau. Ei, mintea noastră, la început, ea permite unei informații să intre, dar începe ulterior să-și activeze mecanismele de apărare. Mecanismele de apărare ale minții sunt pentru ca ea să rămână în nivelul în care este. E ca și cum inamicul lui bine, inamicul lui foarte bine e bine. E bine, rămâi cantonat într-o idee. Apare teama de risc, apare teama, dar dacă voi pierde ceea ce deja am. Adică se formează niște scurtături și mintea mereu va apela la acele scurtături pentru că e mult mai simplu. Și uite, chiar o idee cu care ne-am confruntat cei din jur și m-am confruntat și eu, oare nu cumva excludem prezența lui Dumnezeu dacă spun îmi creez realitatea, eu sunt stăpânul propriei mele vieți, unde se mai află divinitatea în discuție? Suntem educați și crescuți într-o manieră religioasă, marea majoritate a românilor. Și avem, desigur, un program. Exact. Pentru a interpreta asta. Deci, noi tot ceea ce îl filtrăm prin intermediul minții. Ca atare avem un program inclusiv pentru divinitate. Și programul acela este cel care permite minții să acceseze tot ce înseamnă în jurul nostru ceva legat de divinitate. De aceea atât de greu îți schimbi o părere, de aceea atât de greu îți schimbi o perspectivă, pentru că e greu să-ți schimbi mintea. Ca să schimbi realitatea în afara ta, întâi trebuie să schimbi realitatea în interiorul tău. Și de aceea doi oameni când se ceartă asupra unui lucru, ei de fapt se ceartă pentru că vor să aibă dreptate legat de o idee. Și fiecare are dreptate până la urmă, pentru că fiecare avem un adevăr personal și o minte personală care va spune, dacă eu am experimentat asta în acest fel, este adevărul meu. Și așa este. Tu spui, nu, eu am experimentat asta și este adevărul meu. Și așa este. Dar în momentul în care eu vreau să te limitez pe tine, pentru că adevărul meu este mai bun decât al tău, înseamnă că noi ne limităm reciproc prin adevărurile noastre. Și o minte care creează realitate este una nelimitată. Mintea nelimitată este cea care a spus unui navigator, pământul nu este plat, este rotund și el a trebuit să depășească cadrele acelei realități în care pământul era plat și să aibă curajul să iasă din zona de confort și să navigheze, pentru că i-a venit o idee, un gând în minte, dincolo de cutie, să zicem că mintea este cutia asta. Și mie îmi vine un gând care e acesta și îmi spune, știi, s-ar putea ca pământul să nu fie plat, s-ar putea să fie rotund. Și atunci eu îmi caut toate instrumentele în realitatea din jur pentru ca să-mi demonstrez această idee. Și eu voi crea realitatea în care pământul e rotund, pentru că am găsit o navă, o echipă de oameni care să mă urmeze și am navigat până am ajuns în punctul din care am plecat. Cu oderat. Demonstrându. Extraordinar. Foarte interesant. Și acești oameni au putut depăși cadrele unei minți și am putut realiza cele 3 valuri de care vorbea Alvin Toffler. Primul val, al doilea val, al treilea val. Foarte interesant. Important este să avem curajul să ieșim din... Să perseverezi. După acele 2-3 zile în care mintea spune, dar oare așa este? Dar dacă fac greșit? Dar dacă o să mă pedepsească Dumnezeu, dacă eu vreau să depășesc și spun. Și o să mă și ardă pe rug. Pentru că spun că pământul nu e mie și celor din jurul meu. Corect. Și atunci și chiar discutam, pot apărea și dureri, anumite forme, te dor umerii, te doare ceafa, te dor diverse grupe musculare. Da, asta e un alt aspect. Al faptului că noi nu gândim, de fapt, numai cu mintea, noi gândim cu tot corpul. Corpul nostru este un creier uriaș. Ați auzit pe cineva vreodată spunând, eu cred asta cu toată ființa mea? De foarte multe ori am auzit asta. De ce credeți că o spune? Pentru că în fiecare celulă din corpul său există implementat acest adevăr până la nivel de ADN. Și în momentul în care tu crezi cu toată ființa ta și începi să acționezi în realitate, ca și cum tu crezi acest adevăr, ți-l vei demonstra, cum și l-a demonstrat cel împlinirea profeției.
cum s-a demonstrat că pot slăbi. Da? Corect. Deci, de fiecare dată când îmi demonstrez gândul, eu încă o dată confirm crearea programului. Pentru că programul nu se creează dintr-o dată. Ideea este acceptată dintr-o dată. Și uite, chiar prin intermediul muncii mele de astrolog, m-am confruntat cu această problemă. Ai clienți, cunoștințe care vin, apelează la serviciile unui astrolog și contează foarte mult mesajul pe care îl transmiți. Fiecare om poate să-și depășească condiția, nu-i funcționează partea financiară a vieții, poate să-și aducă bani în viața lui, nu merge partea relațională, poate realiza acest lucru, să-și îmbunătățească viața relațională. Dar întotdeauna spune, oare eu merit, oare eu sunt în stare, dar mama mea nu știu ce a făcut și tatăl meu nu știu ce mai spunea și dacă ei spun așa, păi atunci nici eu n-am să pot să fac asta. Și contează foarte mult astrologul la care face apel, pentru că dacă cineva îți creează un viitor de genul va fi foarte rău, trebuie neapărat să rupi nu știu ce, să faci, nu merge acolo pentru că ai să intri cu capul în zid, evident că omul chiar crede și deja s-a programat negativ. Și am constatat că e mult mai ușor să te programezi negativ și să spui nu pot, sunt o epavă, n-am să reușesc niciodată, mai o dau și în ideea că vrăjitoarele nu știu ce mi-au făcut sau că am un blestem de familie sau că am o karmă negativă și te afunzi tot mai mult într-o mlaștină negativității. De multe ori oamenii spun, chiar este un tipar de afirmație, vai, nu vreau să-mi spui nimic de rău, nu vreau să aud rău. Pentru că am să cred. Pentru că am să cred și se va și materializa și se va și întâmpla. Corect, pentru că am programul ăsta în mine, în care eu cred mai mult ce e rău decât ce este bine. Și întotdeauna spun, dacă gândești pozitiv, chiar se întâmplă. Dar este mult mai dificil să abordezi latura luminoasă a lucrurilor. Când ai programul acesta Când ai programul negativ. Nu se poate, pentru că și mama mea a fost așa, și bunica mea, sau tatăl meu, sau nu știu câte generații, nu știu ce blesteme. Am spus, am auzit foarte multe variante ale aceleiași istorii. Nu pot, nu e bine, oare care sunt consecințele deciziilor pe care le iau? Și mai ales n-aș vrea să supăr pe nimeni în jur și eu să rămân nefericit deci pentru totdeauna. 4 programe am identificat din ce am auzit acum. Întrebarea era cum de se întâmplă asta? Cum de se întâmplă asta? Ok. Aș putea vorbi o zi întreagă despre răspuns. Am să apelez tot la ceea ce am pe masă pentru a face vizibil mecanismul. Icebergul. Să zicem că avem un iceberg. Da. Și asta este partea invizibilă, cutiile, și asta este partea vizibilă. Da. Și în partea vizibilă a icebergul acesta este mintea noastră. Da? Asta este mintea conștientă, în care am programele, în care spun, eu reușesc să fac asta, asta și asta. Eu am să fiu cel mai tare profesor din lume. Eu vreau să-i demonstrez mamei mele că sunt o fiică... Vreau să fiu validată. Da. Da. Eu voi fi pentru părinții mei și pentru toată familia mea un membru al familiei care va duce mai departe numele. Ei, sub acest nivel vizibil al icebergului există un alt set de programe de care eu fug. Un set de programe negative în care să enumerăm cele 3 pe care le-am auzit mai devreme. O să mi se întâmple ceva rău. Da. N-am nicio valoare, pentru că oricât de mult m-aș strădui, moștenirea până la urmă, de familie va ieși la iveală. Dacă și mamei, bunicii și tatălui li s-a întâmplat, și mie să mi se întâmple. Trăiesc într-o lume care era pace, mă va ucide și mă va mânca de viu. Oricum nimic nu contează. Și oricât de mult aș încerca eu să gândesc pozitiv, care e partea de aici, până la urmă, partea icebergului, care este mult mai mare și de care eu fug foarte mult, va câștiga teren. Și eu, când voi încerca să materializez realitatea pe care o vreau, ca atare voi deveni un profesor foarte bun. În același timp, voi crede în sinea mea că sunt lipsit de valoare,
că nu merit, că nu sunt validat și se vor materializa și toate lucrurile de sub iceberg, de sub linia vizibilă. Asta este partea pe care oamenii nu înțeleg și care spun, dar eu mă străduiesc, eu fac, eu muncesc. De ce nu iese? Și totuși nu se întâmplă. Pentru că ei nu se ocupă de aceste programe. Ei nu schimbă, de fapt, felul în care gândesc. Ei doar mută mobila în casă. Ideea e, înțelepciunea populară românească chiar are expresia, tai răul de la rădăcină. Din rădăcină, corect. Din rădăcină, nu din vârful plantei sau... Da, deci eu pot să tai plântuțele la suprafață foarte mult, dar dacă n-am schimbat rădăcina, adică n-am schimbat programul, nu voi reuși niciodată. Bun, și cum putem să-l schimbăm? Pentru că nu e ușor. Uite, Mie deja îmi place foarte mult să fac grădinărit. Și grădina pentru mine a fost cel mai bun profesor. În momentul în care vine primăvara și văd terenul negru, proaspăt, gata să fie însămânțat, eu deja sunt ca un arhitect care a planificat casa, a văzut-o terminată, a decorat-o și deja locuiește în ea și eventual o și supune unui și foarte mulți de acasă chiar cred că se identifică cu această imagine și chiar merg în sistemul practic, când un țăran își programează culturile, păi știe ce va planta, exact. Nu ia cu ochii închiși dintr-un sac semințele fără să știe ce sunt acolo și așteaptă un rezultat să vadă ce va ieși. Deci eu dinainte știu cum va arăta grădina mea. Deci știm arhitectura, designul, unde și cum vor fi lucrurile. Știu cum va fi rodul, știu cum va crește fiecare plantă și mă joc cu semințele. Le iau, le pun și eu am încredere în sămânță. Eu cred că sămânța aceea va rodi. Eu iubesc acea grădină. Ei, acum imaginează-ți că grădina este o minte. Și eu nu pot să semăn într-o grădină care e deja ocupată. N-am cum, nu va crește nimic. Toate buruienile care sunt acolo o vor sufoca. Am nevoie de o parcelă nouă, am nevoie să curăț terenul. Și de aceea, dacă ai nevoie de o nouă minte, dacă ai nevoie de o minte cu care să creezi realitate, întâi faci curățenie. Te duci într-o zonă a creierului unde n-a fost niciodată lipsă, unde n-a fost niciodată boală, unde n-a fost niciodată abandon, singurătate, durere. Și știi că s-ar putea să mulți de acasă să gândească, păi toată mintea e ocupată cu astfel de lucruri. Unde Noi găsesc? ne folosim doar de la 2 la 8% din creier, genii le folosesc 12%. Deci este loc suficient? Eu spun că 80% din creier este suficient pentru ca tu să faci o grădină fabuloasă. Și s-au făcut niște cercetări asupra biologiei, asupra arhitecturii neuronale și s-a constatat că în momentul în care noi am activat simultan toate ariile cerebrale, corpul nostru ar deveni o mașinărie extraordinară. Deja este o mașinărie extraordinară. Dar în momentul în care noi am activat întreg creierul, am putea face lucruri incredibile, care acum ar putea părea doar apanajul unor persoane alese. În realitate toți suntem speciali, toți suntem aleși și toți putem să ne vedem viitorul în funcție de ceea ce creăm acum în prezent. Pentru a crea realitate e nevoie să respecti 3 legi de bază. Prezența. Să fii în prezent. Când ești în prezent, evaluezi foarte clar toate opțiunile pe care le ai. Să nu judeci ceea ce vezi în prezent. Pentru că dacă ai judecat în funcție de trecut și dacă în trecut ai greșit, îți va fi frică în prezent. Să nu te duci în viitor, pentru că atunci vei pierde prezentul. Deci a doua lege este să nu judeci ceea ce vezi în prezent. Și a treia lege este focusul. Adică să fii foarte concentrat pe ceea ce vrei cu adevărat, chiar dacă după 3 zile vine cineva și încearcă să te împingă de pe cale. Și auzi o mulțime de lucruri și chiar mintea ta s-ar putea să... Și uite, fac o legătură, după aceea am să te rog să le mai repeți odată cele 3 principii, fac o legătură cu credința aici, pentru că multă lume crede în Dumnezeu, da? Se raportează ca la o entitate care ne ajută, ne sprijină, dar
nu-și manifestă credința că lucrurile chiar se îmbunătățesc. Uneori e bine, poate să faci apel la o forță exterioară care te protejează, un tătic bun cu barbă albă, lungă, protector, și întotdeauna spui, eu merit să-mi fie rău, nu sunt fericit și așa mai departe, și atunci ei își neagă credința, să înțeleg, pentru că dacă eu gândesc că va fi bine, există cineva care mă sprijine, există o forță în exterior, în afară. da, sau... Deci acolo este cineva, un protector, iar eu sunt separat de acest protector și uneori protectorul poate mai se supără și mă mai și bate. Îmi este frică. Da. Da? Deci am o atracție, am încredere și în același timp mi-e frică. Și asemenea unui copil încerc să-l îmbunez, chiar îi fac cadouri, mă duc și dau și bani să se mai roage cineva pentru mine. Am o groază de programe legate de acest protector. Da. Deci acest protector poate fi urcat la nivele din ce în ce mai abstracte sau poate fi aici, lângă mine, într-o relație. Dar indiferent că este foarte abstract sau este foarte concret lângă mine, eu mi-am dat puterea mea de a crea realitate acestui protector, concret sau abstract. Și când îmi dau puterea mea de a crea realitate, rog pe altcineva să aibă un vis pentru mine, rog pe altcineva să se focuseze pentru mine, rog pe altcineva să-mi dea ceea ce eu aș vrea să creez singur, dar nu cred că pot, eu mi-alimentez cutia în care în continuare eu nu pot, ci depind de cineva. Deci astea sunt programul de dependență, programul de polaritate, oare e bine, oare e rău, îndoială, programul de victimă călău. Astea sunt 3 programe. Programul morții, programul abandonului, toate generează frică. Și în locul unde avem frică, iubirea nu poate exista. Și exact chiar fac din nou legătura la religie, pentru că telespectatorii chiar cred că am un public care este înclinat spre acest lucru. Întotdeauna preotul te întreabă, ți-ai pierdut credința? Și mulți spun, da, sau nu, chiar cred în Dumnezeu. Păi dacă chiar crezi în Dumnezeu, de ce viața ta nu funcționează așa de bine dacă tu crezi că Dumnezeu te ajută să-ți fie bine, măcar să ai un suport acolo mental? Deci ajungem din nou la frică și este chiar îndemnul bisericii și a reprezentanților acestea. Nu vă pierdeți credința, nu vă pierdeți încrederea, nu vă pierdeți speranța, nu vă fie frică. Și ajungem exact la același lucru. La elefantul roșu din copac. Da. Nu-ți fie frică. Și am ajuns în același punct, zic, două lucruri care converg în același punct. Credința e forța pe care tu o pui într-un gând. Fie că te raportezi la o cruce, la o stema lui David, la o semilună, la orice, crezi în ceva. Ok. Și dacă tu crezi în forța ta, în momentul în care tu crezi că ai puterea de a schimba mintea și ulterior puterea de a schimba realitatea, pentru că în momentul în care ai schimbat mintea, imediat apar rezultate în afara ta. Da. În momentul în care tu crezi asta, pe termen lung, apare o forță foarte puternică în tine, care se numește iubirea. Opusul fricii este iubirea. Iubirea este forța care călăuzește. Sau opusul iubirii nu e ura, ci e frica. Deci în momentul în care tu acționezi ca un creator în fiecare clipă în realitatea ta și începi cu pași mărunți, începi cu lucruri mici, ei, în momentul în care ai făcut asta, se schimbă starea, se schimbă atitudinea. Începi să ai atitudinea celui care, dacă am putut asta, înseamnă că pot face și cealaltă. Credeți că cel care a descoperit că pământul e rotund n-a avut îndoielile lui? Cu siguranță. Mai ales în ultima etapă. N-a avut noaptea neagră a sufletului? Așa se cheamă călătoria. Adică lupta ta de cucerire interioară, asta este. Să-ți cucerești programele. Și nu poți să le cucerești dacă le iubești. Dacă tu iubești slăbiciunile, niciodată nu le vei învinge. Și uite, această teorie, de mâine fac ceva, de săptămâna viitoare, de luni, că nu acum ești în prezent, da, nu ești, proiectezi în... Ești în viitor sau ești în trecut, acum încep ceva. Deci în acest moment trebuie, pentru cei de acasă, să începem acum. Acum. Este cel mai prețios lucru și este pe care cel mai greu de conștientizat, cel mai greu lucru de conștientizat, pentru că noi întotdeauna proiectăm
spre viitor multe lucruri. Va fi bine. Păi, dar de ce nu-i bine acum? De ce nu-i bine acum? Va fi bine când? La un moment dat. Și care e timpul? Că acum avem dubii. 16 ore ziua sau 24? La cât am rămas? Și deja ne-am pierdut în detalii. Și... În momentul în care eu proiectez viitorul, va fi bine, dar mă bazez pe un trecut în care eu am fost mereu ratat, atunci viitorul va susține ceea ce eu cred adânc în sufletul meu. Dacă eu cred că nu mă voi descurca, degeaba îmi repet toată ziua, va fi bine, va fi bine. Pentru că n-ai intrat în area mea de acceptare că este bine. În momentul în care privești prezentul, clipa în care noi două suntem acum și vorbim, fără să judecăm absolut deloc ceea ce vorbim, că e bun sau că e rău, și acceptăm asta ca realitate, acest prezent poate fi o cărămidă și poate fi, de fapt, o bază solidă pentru un viitor în care noi putem clădi o realitate a ceea ce vorbim. Dar dacă ne bazăm pe un trecut care nu e comun, fiecare avem un trecut diferit, noi ne vom crea o realitate care corespunde acelui trecut. Și s-ar putea să nu ne mai întâlnim niciodată. Pentru că în trecut noi nu ne-am întâlnit, ne-am întâlnit. Da. Deci a fi în prezent înseamnă să te conectezi cu toate simțurile și să primești toată informația, exact cum e un călător care merge pe un drum nou. El este în alertă. El n-a mai fost pe acel drum niciodată. Poate știe destinația, știe finalul, dar el n-a fost pe acel drum ca atare. E nevoie să fie atent. E focusat pe destinație, dar e atent la călătorie. Pentru că, de fapt, călătoria e lucrul cel mai important. Prin călătoria aia acumulezi înțelepciune, înveți să te adaptezi.